Salutare! Sunt Radu Bucureșteanu, iar în acest video vreau să vorbim despre ceva foarte important, și anume, care este procesul de a deveni un trader profitabil. Este chiar așa de ușor, cum vedem pe socials, lifestyle, mașini, bani, etc.? Cu siguranță nu, că dacă ar fi, toată lumea ar face-o. După 8 ani jumate de trading, pot spune că nu se rezumă totul la numere, nu se rezumă totul la strategii, sistem de trading și așa mai departe. Pentru că lupta cea mai grea pe care o ducem, sau o veți duce, dacă sunteți la început de drum, va fi cu voi înșivă. Este vorba de psihologie și gestionarea emoțiilor. Și bineînțeles, disciplină și risk management, care este sfânt dacă vrei să ajungi departe. Dacă e să comparăm drumul greu pe care îl înfruntă un alpinist pentru a ajunge în vârf sau presiunea pe care o îndură un diamant pentru a străluci, se potrivesc de minune cu parcursul unui trader. Spun asta pentru că, în primul rând, nu este ca în alte domenii când vedem câștigul rapid. Toată lumea vrea să se îmbogățească, să facă bani peste noapte. Niciodată nu veți reuși, mai ales dacă vine vorba de trading. Am spus-o de atâtea ori și o repet. Tradingul este un maraton și este foarte important să avem răbdare. Să înțelegem că procesul este diferit pentru fiecare dintre noi. Pentru că noi suntem persoane diferite. Trebuie să înțelegem că o persoană de succes și un trader de succes au o strânsă legătură. De ce spun asta? Pentru că nimeni nu e perfect. Acele erori, acele greșeli, acele defecte pe care le avem, dacă nu le reparăm și nu le conștientizăm în primul rând, în prim plan și apoi să le corectăm, atunci vom avea probleme pe grafic și dacă avem probleme pe grafic, avem probleme și în buzunar. Asta înseamnă trading-ul. Dacă tu nu evoluezi ca persoană, dacă nu-ți corectezi din greșeli, din defecte, atunci le vei regăsi fără doar și poate pe ecran și apoi în buzunar. Vă vorbesc nu doar în calitate de trader după 8 ani jumate, dar și în calitate de mentor. În ultimii 2 ani am avut experiențe cu sute de studenți și pot spune că am învățat la rândul meu o grămadă de lucruri. Pentru că dacă lucrez cu persoane diferite, mentalități diferite, am putut să înțeleg care este numitorul comun, atât dacă vine vorba de defecte, cât și de calități, care ne ajută să îmbunătățim sistemul de trading și să ne îndreptăm spre targetul nostru, acela de a deveni trader de succes. Așadar, am spus-o de atâtea ori, în primul rând, ca să ne detașăm emoțional și psihologic de trade-ul nostru, trebuie să respectăm risk management sfințește. Dacă vrem să intrăm oversize, să facem bani peste noapte, la un moment dat va veni eroarea, va veni losul și vei arde contul. Este inevitabil. Iar apoi, după ce ai anumite strategii bune, un bun sistem de trading, ai ținut jurnal o perioadă îndelungată, ai făcut backtest, ai trecut la bani real, ai văzut că începi să ai rezultate constante, respecti risk management sfințește și lași matematica să-și facă treaba, atunci rămâne cireașa de pe tort și anume lupta cu tine însuți. Și aici vine marea provocare, o etapă a evoluției noastre foarte importantă și din păcate majoritatea renunță. Nu înțeleg că sunt atât de aproape, dar problema este la noi. Problema este că majoritatea dintre noi nu sunt atât de puternici încât să îndure acel stres emoțional și psihologic pe care îl duce un trader. Acele nopți pierdute, losuri, frustrări și așa mai departe. Ne lăsăm influențați de cei din jur. Spunem că până pe data de X eu vreau să fac atâția bani și dacă nu ajung acolo încep să fiu dezamăgit de mine însumi. Dar trebuie să înțelegeți că procesul ăsta nu are un termen. Avem presiunea timpului și a banilor. Și asta este un mare dușman. De aceea nu trebuie să amestecăm banii din trading cu banii din viața noastră. Ce înseamnă asta? Dacă trebuie să plătesc factura, dacă trebuie să am cheltuieli, nu trebuie să amestec banii din wallet-ul de trading. Pentru că atunci am presiunea că la sfârșitul lunii trebuie să scot bani și atunci nu mai respect risk management. Atunci încep să am probleme din punct de vedere emoțional și psihologic. Se strică evoluția mea. Asta este cel mai mare dușman al vostru. Trebuie să aveți răbdare cu voi, trebuie să înțelegeți că este un proces complex, având răbdare, respectând risk management, ținând un jurnal, văzând ceea ce facem bine, ceea ce facem rău la sfârșit de lună, îmbunătățind win rate-ul nostru, strategiile, sistemul de trading și, bineînțeles, ne călim între ghilimele. Asta înseamnă a acumula experiență. Trecem prin mai multe zile proaste decât zile bune. Dar acele zile proaste, dacă învățăm lecția, ne duc cât mai sus. La fel ca acest alpinist. Și presiunea pe care o îndurăm, la fel ca acest diamant, ne va ajuta să strălucim la final. Vedeți-mă, știm, sub 1% din trader fac bani. Dar dacă sub 1% din trader fac bani, de ce nu ați putea face și voi? Dacă ei au ajuns acolo, de ce nu ați putea ajunge și voi? Eu așa am început, mi-am dorit de la bun început libertate, freedom,
Asta a fost motivul principal. Am avut un de ce puternic. Pentru că motivația de multe ori dispare. Și avem nevoie de acea obsesie, da? Trebuie să fim disciplinați și obsedați în a reuși. Avem încredere în noi, trebuie să ne aducem aminte de fiecare dată de ce am plecat la drum, cine suntem, pentru că dacă nu avem autostima, asta este foarte important. Fie că îi spunem ego, autostimă, bine, nu într-un sens negativ, ci într-un sens pozitiv, trebuie să știm că dacă alții au reușit, noi putem. Și noi putem să reușim. Și noi putem să facem. Și noi putem să ajungem acolo. Da? Deci am vorbit cu foarte mulți studenți și o să vă fac exemplu recent. Un student, acum 3 săptămâni, mi-a trimis un mesaj și asta primesc deseori, dar vreau să vorbesc despre acest caz particular, pentru că în doar 3 săptămâni, dintr-o perioadă nasoală, în care nu mergea nimic, în ultimul an, jumate, m-am chinuit, mi-a mers bine, nu mi-a mers bine, nu știu ce se întâmplă, mi-a dat ceva detalii, i-am răspuns vocal, vreo 5 minute și ceva, mi-a mulțumit, bineînțeles, iar la 3 săptămâni a luat cont funded de 100.000 și a generat un profit, un payout de $4.700. Deci a luat aproape $5.000 după 3 săptămâni în care era probabil cea mai neagră perioadă. Pentru că acel băiat nici nu mi-a scris așa de multe ori cum mi-au scris alții. A stat acolo, s-a luptat cu problemele, la un moment dat simțea că explodează. Și mi-a dat mesaj. Cum? Vă invit și pe voi, studenții mei și cei care veți veni pe parcurs, pentru că vă va ajuta enorm. Și în doar 3 săptămâni, din cea mai neagră perioadă, a ajuns să aibă cea mai minunată perioadă din ultimii 2 ani, să zic, un an jumate cât avea experiență. Ce înseamnă asta? Că 90% din parcursul nostru nu vedem decât nopți pierdute, frustrări, pierderi, etc. Dar asta este prețul pe care trebuie să-l plătim ca să ajungem acolo în vârf, ca să ajungem să strălucim. Trebuie să înțelegeți treaba asta. Tradingul nu este pentru oricine, este pentru cei puternici. Iar cei puternici nu sunt toți. Majoritatea cedează exact la sfârșit, exact când mai au puțin. Și acel puțin, de fapt, este cel mai important și anume lupta cu noi înșine, cum am zis mai devreme, partea emoțională și partea psihologică. Trebuie să înțelegeți treaba asta. Suntem diferiți, iar singurul lucru pe care nu pot să vi-l dau, spun mereu asta studenților mei, este experiența mea, teoria, pot să vă dau, strategiile pot să vi le dau, practică, îmbunătățire, mentorat, stau alături de voi, evenimente, tot. Dar dacă voi nu puneți cireașa aia pe tort și anume să învingeți defectele pe care le aveți voi acolo, fiecare suntem diferiți, atunci experiența aia pe care o am acumulat-o, pe care o am, experiența care o am din punct de vedere emoțional, psihologic, totul, fie că vorbim de strategie, etc., alea le vezi, teoria ok, dar practica, acolo trebuie să înțelegeți că mai e puținul ăla care o să facă diferența. Dar acel puțin va merita, indiferent că vei cădea de 9 ori, te ridici de 10 și vei reuși. La fel ca un om de succes când se uită în urmă și povestește de cele mai negre perioade, dar se bucură că a reușit, acolo vreau să fiți și voi. Deci trebuie să înțelegeți că tradingul nu este doar despre bani. E vorba de libertate, dar, în primul rând, e vorba de a evolua ca persoană. Veți evolua ca persoană, iar atunci când veți ajunge trader de succes, vă veți mulțumi că ați ales acest drum, nu doar pentru a face bani sau a fi liber, ceea ce nu este puțin bineînțeles, ci pentru că ați devenit cea mai bună variantă a voastră. Sunt multe de spus, bineînțeles, dar dacă ați ales acest drum, eu vă voi fi alături și cu siguranță vom povesti în anii următori cum a început totul și dacă veți fi acolo după un an, 2-3, înseamnă că ați îndurat și veți merita să străluciți și să culegeți roade. Așadar, vă mulțumesc pentru vizionare, luptați în tot ceea ce faceți, nu doar trading, în viață în general, credeți în voi, în puterile voastre, sunteți de cele mai multe ori mai mult decât credeți voi că sunteți și veți reuși. Viața trebuie înfruntată mereu cu optimism, trebuie să ne bucurăm în fiecare zi de ceea ce avem, să fim plini de recunoștință și să aspirăm la mai mult. Vă salut, succes în continuare, aștept să ne vedem în comunitate, vă aștept la webinarele mele, la evenimente, vă voi fi alături și nu uitați, buy low, sell high.